Pământul hobiței Gorjului plânge după Constantin Brâncuș și odată cu el toți românii care îi cunosc geniul creator, asimilat rapid de francezi care, intuind geniul său artistic, i-au acordat cetățenia. Constantin Brâncuș a trăit și a creat în Franța opere mărețe. Din fiecare însă răzbate dorul de pământul natal și de spiritul românesc. Astăzi poetul Laurian Stănchescu încearcă să-l aducă acasă pe Brâncuș. Acest demers este de bună cuvință către statul francez, mai ales că statul și poporul francez au avut grijă de Brâncuș, se știe foarte bine, atât în timpul vieții, cât și după moarte l-au cinstit și l-au prețuit. Repet, este un demers de bună credință pentru aducerea osemintelor lui Brâncuș în țară. Pentru a convinge autoritățile franceze, scriitorul Laurian Stănchescu și-a propus să lanseze o campanie de strângere de semnături. Demersul său a fost primit cu multă deschidere deopotrivă de oamenii de cultură și de reprezentanții bisericii. Brâncuș este un simbol al României în universalitate. Toți știu că Brâncuș este român, chiar dacă a trăit mult în Franța. Iar acest gest pe care îl văd eu acum, mie mi se pare firesc dintr-o perspectivă creștină și românească. Marele Constantin Brâncuș și-a dorit ca acolo, la hobița lui, să-i fie îngropat trupul și haideți să încercăm măcar de data asta să-l aducem, să-i alinăm dorul. În 2005 s-au adus osemintele lui Panfil Șeicaru la ctitoria sa de la Mănăstirea Orșova și iată că astăzi ne bucură această inițiativă a oamenilor de suflet care nu doresc altceva decât îngrijirea de aceste mari valori ale neamului românesc, pentru că aducerea lor acasă înseamnă pe undeva și o reparație a istoriei. Și autoritățile locale au apreciat inițierea proiectului intitulat Să-l aducem acasă pe Brâncuș. Este una dintre valorile noastre cele mai mari și nu poate, locul lui nu poate să fie decât în România. De aceea vom sprijini acest demers, sperăm să aibă și șanse de reușită. Considerat de majoritatea criticilor drept cel mai mare sculptor al secolului 20, Constantin Brâncuș este unul dintre artiștii celebri pe care România i-a dat omenirii. Lucrările sculptorului au fost expuse în cele mai mari saloane de artă din Europa și America. Brâncuș s-a născut în România și tot aici a făcut primii pași în tainele sculpturii. S-a afirmat cu adevărat în Franța, unde a realizat cele mai multe dintre operele sale. Celebrul artist s-a stins din viață la Paris, ultima sa mărturisire, făcută arhiepiscopului Teofil de la Biserica Ortodoxă din capitala Franței, fiind: mor cu inima tristă pentru că nu mă pot întoarce în țara mea.